Micaica Buzuica de Claudia Partone. Nu știu în ce țară, într-o primăvară, pe o floricică s-a născut o mică mare buzuică. Vâz la soare, vâz la floare, mititica buzuica, zise buzuin mămica, și-au botezat-o Ica, Micaica Buzuica. Mica buzuica, foc de frumusică, avea aripioare din raze de soare, ochii cum e pruna când o coace luna. Și creștea, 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 mare se făcea, lenit o grăiasă, bună de mireasă. La concursul verii, zis Miss Musca țării, Ica Miss primi în dar cel mai mare samovar. Se bea ceai de tei cu tot neamul ei și era un vis pentru Musca Miss, căci era frumoasă, bună de mireasă. Din tufișuri, din hărțișuri, de pe dealuri și coclari, fluturi, gândăcei, muscoi, furnicei și ploșnițoi. Și veneau, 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 și zmulițe îi aduceau. Buburuzul, din zăvoi, avea în spate un butoi. Un gândac mai curajos a făcut drum lung pe jos. Aerul s-a parfumat, pe țitori cât s-au zburat. Lume, care mai de care. Dar a fost și supărare. O țâfnoasă de albină, care zice că e regină, și-a dorit ei samovarul să bea ceaiul cu mundarul. Un altcineva, rău invidia, se uita de sus, din ungher ascuns, un băianjen mare, fără de îndurare. El pândi ca buzuica să rămână singurică. În mreje a demenit-o și-a răpit-o. Astfel musca cea frumoasă, nici să fugă, nici să iasă. Ajutor! Am fost răpită! Toți aud și se agită, văd cum răpitorul fuge și cu el pe Mis o duce. Văleleu! Prea speriat, un cosaș a leșinat, un furnic s-a împiedicat, iar bondarul tremură. Ploșniței s-au pitit într-un cufăr găurit și pe loc au adormit. Toți gândacii pețitorii s-au ascuns pe după flori. De emoție speriat, samovarul a vărsat ceaiul foarte aromat. Nimeni nu dorea nimica, doar să scape buzuica. Musca nu vedea salvare, flutura din alepioare, mâinile o strângeau, piciorușele îi frângeau, lanțurile o strângeau, vai ce chinuri îndura! Iar păianjenul râdea, cineva o auzea. Era cel care cânta în fiecare seară la geam din chitară. Țânțărașul, zâmbit de azul ca ostașul, nu fugi, nu se piti, nu se ascunse în frunzare, căuta căi de salvare. Un nor negru și o furtună umbreau razele de lună. Zum lăsă chitara și ascunse vioara, din al nopții lampadar a luat un felinar și a pornit apoi furiș spre zidul păinjeniș. După care aștepta, se ruga și suspina, sărmânica Ica, Ica buzuica. Băianjenul o ținea, mâinile îi înlănțuia. Vai, vai, ce chinuri îndura! Zum, viteazul țânțăraș, dă dovadă de curaj. N-avea armă, dar știa, armă este dragostea. Felinarul scăpăra, în zanzdrențe o rupea, iar băianjenul fugea, îndurare implora. De prin ascunzișuri și de prin tufișuri ieșeau supărați, miri și fonați. Ica tot mai suspină și se bucură. Cine m-a salvat e prinț adevărat. Zum prin cântec fericit, dorul i-a mărturisit. Ica ascultă și se minună, acceptă să fie mireasă și soție. Tot atunci a început nunta care a ținut, de cu zori și până seara, toată vara. Până toamna au venit, au dansat, s-au veselit. Zum, cântă seară de seară, serena de la chitară, pentru zâna lui din vis, pentru buzuica Mis, care alăturea era, cântecul lui asculta. Adormind, ascultând, a adormit, în somn lung și mulțumit. Ce va fi când s-a trezit? Promit, vă voi povesti!